Acum că Huawei a ieșit din contextul european și bineînțeles cel american, mă rog, mai mult sau mai puțin, pentru că în continuare poți cumpăra telefoane Huawei, însă fără Play Store sau orice altceva ce ține de Google, YouTube, mai știu eu ce altceva folosești tu de la Google. Însă, nu te oprește cu absolut nimic să le instalezi printr-un site third party sau să le dai sideload cu USB-ul. Xiaomi a profitat de chestia asta și cam face de cap pe piața de telefonie mobilă. Iar aici avem Redmi Note 8 Pro, un telefon de buget care își face treaba foarte bine și da, știu, pentru că și data trecută am lăudat un telefon Xiaomi, însă nu ai ce să le faci. Au intrat foarte tare pe piață și oferă niște produse cu care Samsung și LG sau mai știu eu ce alt producător favorit de-al vostru și de-al meu îi este destul de greu să concureze cu un asemenea device. Așadar, din punctul meu de vedere, telefonul acesta este ca o shawarma. De ce? Pentru că are de toate. Ca atunci când te duci la Dristor și zici vreau și o shawarma cu de toate, bossule. Cam așa este și acest telefon. Nu le are chiar pe toate, dar face o grămadă de lucruri și le face chiar foarte bine. Hai să vedem despre ce este vorba. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Xiaomi ne oferă, ca de obicei, aceeași cutie calitativă și, mă rog, nu că ar conta foarte mult asta, însă, spre deosebire de un Samsung, în aceiași bani, cutia asta este ceva mai solidă. Nu sunt foarte mari detalii sau foarte multe detalii pe această cutie, însă cel pe care l-am eu aici în față este Redmi Note 8 Pro Forest Green de 6 GB RAM și 128 de GB spațiu de stocare intern. În momentul ăsta am dat capacul la o parte, suntem întâmpinați de clasicul plic cu papetăria aferentă, cheița pentru SIM și o husă transparentă. De data aceasta nu este acea husă tipică Xiaomi neagră. Este o husă transparentă, destul de drăguță din punctul meu de vedere și mă bucur că vine în pachet. De asemenea, are și un flap aici micuț care protejează mufa de încărcare. Mai departe avem telefonul care este într-o folie. Hai să dăm și folia la o parte. Cam așa arată telefonul, însă mai multe despre acesta imediat. Mai avem un carton, sub acest carton avem un încărcător destul de rapid, 5V 3A, 9V 2A, 12V 1,5A. Drăguț, foarte interesant. Iar la final avem și cablul de încărcare și alimentare USB tip C. Da, în sfârșit am scăpat de micro USB-uri. Iar acum hai să ne uităm la telefon. Este foarte arătos pentru un mid-ranger și îmi place. Nu că îmi place, iubesc felul în care reflectă lumina. Îți dă impresia că este o piatră lucioasă care pur și simplu e frumoasă și atât. Nu avem ramă de aluminiu, avem o ramă din plastic, însă este foarte frumos colorată, iar fața și spatele este protejat cu Gorilla Glass 5. Din punctul ăsta de vedere seamănă foarte mult cu Mi 9 Lite și mi se pare că îl mai am pe aici pe undeva prin birou, mă duc imediat să-l aduc. Mi 9 Lite care este fix aici. Până și senzația pe care o ai când ții aceste două telefoane în mână este similară. Sunt câteva diferențe, cum ar fi aranjamentul camerelor. Aceasta are 4 camere, iar acesta are 3 camere. Aici o să avem și o surpriză micuță, vom vedea imediat, însă din punct de vedere al liniilor de design sunt foarte similare. În continuare avem un blaster infraroșu, iar mufa jack de data aceasta este în partea de jos. Bun. Teardrop notch, difuzorul pentru apeluri, microfonul secundar, cele 3 camere și cu cea de-a 4-a cameră, încă e surpriză, nu vă spun. Camera principală este de 64 de megapixeli, grila difuzorului, gaura pentru microfonul principal, mufa de alimentare, mufa jack pe care am menționat-o mai devreme, sertarul și, bineînțeles, butoanele de power și volum. Foarte simplist, la prima vedere, destul de confortabil de ținut în mână, îmi place atât în poziția portret cât și în landscape, iar faptul că are aceste curburi pe la colțuri te ajută și nu te deranjează atunci când îl ții în mână. Din punctul meu de vedere mi se pare un telefon complet, un telefon banal. Din nou, nu este
cu nimic mai special, însă la prima vedere face lucrurile de bază foarte bine. Adică este confortabil, este făcut din materiale cât de cât decente, nu mă deranjează plasticul și sincer să fiu, atunci când îl scapi, prefer o zgârietură micuță decât cine știe ce julitură și să se ducă culoarea și să se vadă. Bleh. Mă înțelegeți voi. Ca de obicei, hai să vorbim și despre ecranul acestui telefon. Avem Full HD 653 inch în diagonală, 395 de ppi și are o luminozitate de 500 de nits maximum. Nu e mult, nu e puțin, însă este HDR. La 1300 de lei modelul de 64 are un ecran IPS Full HD HDR, așadar poți să te uiți ca șeful la filme și să te bucuri de conținut multimedia fără absolut nicio problemă. În ceea ce privește sistemul de operare, suntem tratați cu plăcintă de Xiaomi, adică vine cu Android 9 Pie, cu toate bunătățile de la MIUI 10 încolo. Avem și patch-uri de securitate la zi și practic tot pachetul pentru a avea o experiență cât de cât plăcută. Sau, bine, spun cât de cât plăcută pentru că unora nu le place MIUI. Din punctul meu de vedere, este un telefon care își face treaba foarte bine la capitolul software și experiență de utilizare. Nu mai bine ca Samsung sau ca Apple, însă tinde către. Acum, hai să vorbim și despre teste sintetice. 493 în single core și 1634 de puncte în multicore. Menționez din nou acest lucru, vă faceți voi de este Geekbench 5, nu Geekbench 4. Mergem mai departe către AnTuTu Benchmark, unde avem 227.035 de puncte în testul total și dacă vreți să vedeți și celelalte scoruri, le aveți aici afișate pe ecran. Țin să menționez că scorul de pe internet este puțin diferit față de ceea ce am eu în mână, însă nu am găsit motivul. Am dat reset la telefon, am făcut testul din nou, am dezinstalat și instalat aplicația, însă scorurile sunt acestea de pe ecran. Nu știu cum au reușit cei de la Kimobil să scoată un scor mai mare. Vă faceți și voi singuri o părere. În ceea ce privește experiența de utilizare, ei bine, aici am avut o surpriză. Am crezut că are Snapdragon sau Exynos, deși erau slabe șansele să fie Exynos pe acest telefon, însă are un MTK Helio G90T. De când am mai văzut eu telefoane de genul acesta cu procesoare MTK și să se miște bine? Bine, probabil asta este și o amintire proastă pe care o am eu, implementată de către telefoanele care aveau MTK. Deși procesoarele acestea erau foarte ieftine și le găseai pe telefoanele foarte ieftine, ei bine, uite că au avansat și ei și au început să facă procesoare mai mult decât decente. Sincer, nici măcar nu mă deranjează că am un MTK în telefon în loc de Snapdragon sau Exynos. Cine știe ce le rezervă viitorul și ce ne rezervă viitorul și nouă ca utilizatori. Am zis, bine, hai, s-a descurcat bine la testele sintetice, s-a descurcat bine în experiența de utilizare, măcar la gaming să se întâmple ceva. Nu că mi-aș fi dorit, dar parcă e prea frumos. E bine, nici aici nu am ce să-i comentez. Telefonul nu are niciun cusur, a rulat pe UBG fără absolut nicio problemă, nu a sacadat sau, în cazul în care s-a întâmplat, probabil era o problemă de server sau un glitch din programarea jocului. Așadar, jos pălăria pentru Redmi Note 8 Pro. Iar acum intrăm și în departamentul cameră. Cea principală, 64 de megapixeli f1.9, 8 megapixeli f2.2, 2 megapixeli f2.4 și este o cameră dedicată pentru fotografii macro și în final avem și 2 megapixeli f2.4 pentru efectul acela de bokeh. De asemenea, este capabilă să filmeze 4K 60, Full HD 120 sau 720p la 960 de cadre pe secundă. Camera de pe față este mai simplă, este de 20 de megapixeli f2.0 și este capabilă să filmeze 1080 la 30 de cadre pe secundă. Aplicația de cameră este simplă, cea pe care o știm cu toții, însă avem câteva opțiuni în plus, și anume slow motion în stânga de tot, short video și cam atât. Pentru a activa modul de 64 de megapixeli, trebuie să apăsăm pe acest text și ne va indica 64 de megapixeli Ultra HD is on. De asemenea, modul portret și night se activează diferit, avem și modul Pro și cam atât. În ceea ce privește calitatea fotografică, ei bine, m-a surprins
Nu că are 64 de megapixeli, ci mai degrabă că această cameră reușește să scoată niște fotografii destul de bune. Camera cea macro mi se pare destul de interesantă. Te lasă să fotografiezi obiecte îndeaproape și poți prinde texturi și așa mai departe. Ei bine, mai am doar câteva chestii să vă spun despre acest telefon. Unul dintre ele ar fi că are o baterie de 4500 de mAh. Așadar, ai o baterie imensă să te țină toată ziua și să-l forjezi și să te joci și să te uiți la videoclipuri, să faci ce vrei tu, iar la sfârșitul zilei îl bagi la încărcat și încă mai ai vreo 20-25% baterie. Partea interesantă am găsit-o pe site-ul de la Xiaomi. Ei spun că acest telefon ar avea răcire lichidă și ajută între 4 și 6 grade. În teorie ar trebui să fie mai rece cu până la 6 grade față de un telefon obișnuit care nu are niciun fel de răcire. Totuși mi se pare foarte interesant că există această tehnologie într-un mid-range. De asemenea avem și UFS 2.1 ca spațiu de stocare, așadar este ceva mai rapid decât un MMC clasic pe care le avem în telefoanele mai vechi pe prin 2016-17 și așa mai departe. În final trag linie și spun că acest telefon mi se pare o alegere foarte bună pentru multe persoane, inclusiv pentru cele care au nevoie de o cameră decentă, pentru că acest telefon face fotografii destul de bune din punctul meu de vedere, are o performanță decentă, o autonomie bună. Așadar, nu înțeleg de ce n-ar fi pe lista ta de opțiuni atunci când vrei să schimbi telefonul. Acestea fiind spuse, până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru link-uri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre Redmi 8 Pro în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!